Salutare, toată lumea, sunt Bogdan Gaming și astăzi o să începem o nouă serie, tot cu ceva, un minigame din Roblox și acel minigame e Skywars, da, Skywars în Roblox. Toată lumea știți că există Skywars pe Minecraft, dar aici e și mai special, Skywars în Roblox. Da, și nu uitați, dacă vreți să fac foarte multe episoade cu Skywars în Roblox, să apăsați butonul like, subscribe și în comentariu ca să spuneți ce poțiune vreți să cumpăr aici. Și să vă zic că poțiune, deci este shield, adică scot, să sar foarte în sus, nu chiar. Deci eu acum pot să sar 2 blocuri. O să pot, cred că 4 sau 5 blocuri, nu știu. Și viteză și viață, care dacă am, deci viața mea e pe roșu. Beau puciunea, eu am full, nu am plină viață și dar merge doar o singură dată, pe meci. Că a doilea meci iar nu trebuie să o cumpăr din nou, că o am în fiecare meci. Dar nu mă las să o beau de foarte multe ori într-un singur meci. Da, și aici ăștia nu pot să intre. Că eu am, dacă știți engleză foarte bine, puteți să citiți aici. Da, și am făcut ce trebuia și am intrat aici. Și din păcate am doar un win. Aveți acolo în dreapta sus colț. Da, și îmi trebuie 4 win-uri ca și o cască. Și în Skywars aici nu o să fie ca fix pe Minecraft. O să fie altcumva. Aici avem, putem să cumpărăm blocuri de diamond care are durabilitate foarte mare, adică nu se sparge așa de ușor cum e blocul de dirt. Și ochi. Credeam că sunt ochii de mai zic cum. Aici avem pickaxe de diamond, de piatră și de gold și de iron, care o să întâi o să cumpăr ăla de piatră și după aceea astea ca să fac bani și dacă vă întrebați de unde fac banii, o să stați o leacă. Deci, uitați acolo, blocuri de gold, de iron, alea îmi dau bani. Și nu normal că ăștia fac echipă, ba nu fac. Și dacă sparg alea îmi dă bani și banii i-am acolo tot în dreapta, colț jos. Nu i-am sus, că acolo sunt noroi, jos în colț. Nu se vede foarte bine, că am 450, dar mi-arată doar 45. Da, și în 12, în 10 secunde mi-arată. Văd că ăla poate să intri. Da, și să vă arăt cum e. Hai să începem. Stați ăla că să dau mai încet, că se aude prea tare. Și auziți muzica, deci am avut un cont care i-am jucat foarte mult, aproape, nu, aveam armura de diamond. Dar, din păcate, nu mai joc pe contul ăla. Vedem dacă nu vine cineva. Cred că vine. Ba nu, ăla și duce mijloc. Acolo, în centru. Acolo e cel mai bogat, cea mai bogată insulă. Da, și acum aici în pământ o să găsim niște minereuri, cum e diamondul ăla. Emeraldul e cel mai scump, adică îți dă cel mai mulți bani, emeraldul. Îți dă 50 de bănuți emeraldul și diamondul îți dă 35, a doilea cel mai bun minereu. Da, și iron nu știu cât îți dă, nu știu bine. Toate minereurile. Am 500. Vreau ca să-mi cumpăr pickaxe-ul de diamond la 800, cred. Cred că am 500, nu știu. Nici eu nu văd. Da, și cred că, nu știu. Deci, să vă spun tacticile care le făceam eu și câștigam așa de mult pe contul ăla. Deci, minam toată insula, după aceea spărgeam toate blocurile așa și îmi făceam până în void. Și acolo dacă cazi jos, mori.
Și deci îmi puneam, eu stăteam aici și dacă s-au din olea rău, puneam mâna pe microfon din greșeală. Și eu stau aici și ăștia când sparg, cad direct în jos. Dacă îți deștept și stau pe aici, pe blocurile de lângă, au noroc ca să nu moară. Așa dacă fraier și nu știu joace, e bun. Hai rapid, foarte rapid, să minăm toate. Aproape facem 800, nu 600, că deja am 600 bănuți. Dar în meciul ăsta nu stau aici, ascunși ca o cărtiță, cum să o bălam sub pământ. Stați dacă vreau să-mi așez astea aici, așa. Că ăla era arcul și nu folosesc eu arcul când o sunt cu nimeritul. A, da, aici ca să pun bloc, ca să nu-ți dai seama. Uite, acolo este o fată. Vreau să mă duc ca să mor. Dacă nu se sapă blocurile de sub picioare. Dar până ajungem noi, ne prinde anul. Hai, rapid. Bun. Vedem. Hop, ca să nu cădem jos. Și unde-i? Unde-i domnișoara noastră? Pare domnișoara noastră a plecat. Da, a plecat. E în copac să... Ia stați alea că... Parcă am eu un dubiu. Deci... Știu ce-a făcut... Mi s-a întâmplat și mie chestiile astea. Deci, ca să stau pe blocul ăla și eu vreau ca să... Nu. Deci vreau... Eu am stat pe blocul ăla. Deci pe bloc... Deci... Era să mi și întâmple asta din nou. Deci am stat pe blocul ăla și vreau să pun un bloc mai încolo, ca să mă astupăm doar într-o pătrățică, ca să nu fie două, ca să mă mișc. Și când să-mi pun bloc acolo, îmi pun din greșeală în cap și după ce mă aruncă jos în pământ. Asta urâm, nu-mi plăcea deloc, asta nu-mi plăcea mie deloc, piscaios. Da, cred că mergem în 20 de minute, nu în 20, în 17-16 secunde și termină meciul. Stați o leacă, cred că nici nu mai plimb. A, da, știu ce fac. Ce-mi place mie să fac fiecare meci. Poate mă arunc acum în ultima secundă jos. Pun blocuri ca nebun. Gata, am terminat meciul, stați dacă am apăsat din greșeală. Dar și am... nu avem bani pentru picket. Dădeți-vă de aici, că nu am timp ca stau cu voi. Da, și deja am 2 win-uri și prima armură de lemn. Care pe Minecraft nu există de lemn, nu există de piele de vacă. Da, încă și cred că episoadele o să fie doar cu 2 meciuri de Skywars. Da, cred că doar cu 2 meciuri de Skywars o să fie episoadele. A, da. Să vă arăt arcul cum e. Bă, rămas doar eu cu ăsta. Ba nu, mai văd unul acolo. Da, din păcate nu am țintă. Asta e faza noastră. Ia, poate... Stați ora că... Deci... Vreau ca să merg la ăla, ca să mă duc și eu pe drumul lui în centru. Dacă o să aud rău, v-am spus din ce cauză, că pune greșeală mâna pe microfon. Hai, rapid. Stați ora că iar o să fac o greșeală, că eu știu toate greșelile de lor a murit. Hai, rapid. Știu că merge o leacă în lag. Totuși, scar pe Roblox. Și era... Stați ăla că poate eu spart un bloc și eu nu văd. Și din greșeală cad. Vedem ăștia unde s-au dus. Aha, îi avem acolo pe prietenii noștri, dolovani. Da, și normal că
Bă, doi dați! De unde mă nimerești? Da, fac timp. Voi vedeți? Mai bă, ce faci la ăștia? Când fac timp, fac timp. Când sunt bolangii. Da, ce nu stau eu aici până și termină, nici eu nu am înțeles. Voi și voi. Uitați-vă și voi. Ce bolangii infecți. Da, cum ar fi ca să spargă blocul sub picioare? Ar fi comedie directă. Da, până atunci mă duc ca să sparg niște blocuri. Niște minereuri ca să mai fac și eu niște bănuți. Hai, rapid. Și așa, cred că dacă nu sparg niște minereuri, nu fac banii care îmi trebuie pentru pickaxe de diamond. Da, știu că o să audă, normal că trebuie să-mi dai și notificare, știu că o să audă rău, că, da. Că jocurile astea care trebuie, numai Clash Royale se aude foarte bine și Hill Climb 2, nu Hill Climb Racing 2. Dar jocurile alea se aud bine că numai pe alea nu țin mâna pe microfon. Roblox-ul mereu se aude naspa. Și Minecraft-ul, nu știu dacă mai fac episoade cu Minecraft. Dar sigur, multiple. Dă unul după mine. Băi. Aoleu, m-am speriat. Deci, credeam, m-am uitat la viață și credeam că dă unul mine, dar așa mi-era viața că odată aia cu arcurile mele. Deci m-am speriat credeam că a venit unul ca să-mi dea cu sabia de iron, că cu aia de lemn nu avea cum să-mi dea așa de mult. Da, spargem și ăștia de... Da, gata, deja am 800 de bănuți. Dar mai sparg așa ca să am bani. Destui. Da, și dacă ies de cea mai naspă chestie, care nu mi-a plăcut niciodată mie, dacă ies din joc, dacă ies de pe serverul ăsta și intru pe altul, nu o să mai am pickaxe-ul de diamond. Dar mura și celălalt chestie o să le am. Da, păciuni, nu? Dar cred că stau aici tot astea 40 de secunde. Dar până atunci mai facem aici, spargem blocul ăsta. Ia, hai să spargem noi toată insula asta. Să avem o priveliște frumoasă. Hai să spargem tot. Deci pare mie să o vine unul. Ba nu. Și chestia naspa e în cea mai naspa fază. E că nu pot să văd numele la ea când vin. Pe Minecraft normal, pot și aici nu. Totuși Skywars. Gata. Și hai să mergem să cumpărăm pickaxe-ul. Ba nu îl cumpăr. Îl cumpăr episodul următor. Da, mergem să-l cumpărăm și terminăm și noi episodul ăsta. Ca a spus, doar 2 meciuri jucam pe episod. Nu, a zis că cumpără pickaxe-ul următor, videoclipul următor. Dar nu uitați, dacă vă place și vreți să continui cu episoade de Skywars, nu uitați să apăsați butonul like, subscribe și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!